Și la 3 îl invităm în fața noastră pe Maxim. 1, 2 și 3. S-a prezentat. Da, aș spune, cu o față, nu pot să o omorâtă, nici tristă, dar nici veselă. Este el. Da, este Mhm. el, energetică, formă umană, Formă umană. formă umană, umanoidă. Mai are ceva în ADN care nu Da, corespunde. da, dar văd că nu sunt un singur ADN-ul. Un s- Care mai e prins de el, restul sunt pe margine. Mai sunt în interior. Mhm, mhm. Se, se purifică, nu? Da, e ca o formă de purificare. Mhm. Mai e ca o formă de ce își mai manifestă uman, pisică, lirian. Lirian. Da, e un avatar vechi, o experiență veche, vorbind din timpul Terei. Elena, câta încarnarea lui pe Terra? Încarnării întregi 320. 320. Ai spus întregi. De ce ai spus întregi? Și a avut o viață mai scurtă, mai lungă. Mhm. Elena, întreabă-l pe Maxim dacă ne permite să lucrăm în sesiunea de astăzi din partea lui și pentru el. Da, a Da, venit să înțeleagă. a venit să înțeleagă. Are multe întrebări pe Nu care atât de multe, nu are multe întrebări. Faptul că este închis, faptul că nu se leagă dorințele cu necesitățile. necesitățile și cu împlinirile, adică rămân într-un viitor tot timpul. Adică sunt în față, distanța nu se micește, tot așa. Ca cel morcov, da? Da, Prins sfoară. de o, cos- da, de o prăjină. Da, Bine, avem, avem permisiunea. Elena, părinții lui aici și-a pierdut prima dată. Îi cunoștea foarte bine. Au venit în o- viața asta cu ei. Mi-arată că sunt mai departe și că sunt în aceeași formă. Au aceeași formă ca și el, Liriana. sunt, sunt dintr-un grup. Da, au fost alungați Au din fost, războiul de pe Lira. Și din nou este copilul lor. Mama sunt a și, fost sunt și mama, ei da, în este preajma tot. lui. Sunt mai departe, fiindcă acum nu sunt încarnați, dar mi-arată viețile, Mhm, cum au mhm. fost alungați și problema asta, așa zis, sufletească.
cu părăsirile locul. Știi, dacă am întrebat locul în care a copilării nu se simte acasă. Casa Nu se este simte. peligră. Da, da. Uh, Fiindcă a fost luat, forțat. Văd venind un grup foarte mare să-și găsească locul aici. Au fost forțați. Elena, Și da, mama lui n-a, n-a rezistat. Uh, vibrațiilor joase, n- Nici vibrațiilor, nici separărilor și nici lumii de unde a plecat. Lumea de acolo e diferită de aici. Acolo, de unde a venit, era tehnologic, social, adică s-a asemănat mult cu Terra, dar era vibrație mai înaltă. 4,5 ducea o viață echilibrată, avea și tehnologie și uh, multă lumină, văd că se practica și o formă de agricultură tehnologică. au rămas conectați Da, la acea casă, da? da, au rămas la... Și e aici, Mhm. a rămas aici. Și de și nu e vorba de neîncredere, de nesiguranță, Nu sunt acasă. da. Acasă te simți în siguranță. Nu poate să se desfășoare, nu poate lega relații. Aici este punctul de plecare. Mhm. Um, nu se pune problema că le lea, nu, nu se aruncă în relații tot din cauza asta că Nu a să ai rămas lui. codă. Nu e vorba de nu să ai lui. A rămas trauma că au fost luați forțat. Au schimbat societatea. Au tot ce a fost legături, tot ce au fost prieteni, rude, caste, că le văd caste aici. Caste. Da, caste. Așa, cum sunt mini-triburile la noi și Mhm, societățile mhm. astea mici. Dar la ei sunt ca un fel de caste, dar e mult tehnologic și o societate avansată. Și nu vrea să intre din prima. Nu știe peste ce dă. Nu are experiență pentru a trăi Mm, aici pe Terra. Are experiență acum, dar i-a rămas în zona inimii, care ca o platoșe, Mhm. așa e închis aici. Și de are închise emoțiile. De a nu poate vorbi foarte mult. Uh, Nu este un copil, nu este un om fatalist sau să gândească negativ. Întotdeauna își creează proiecte. Că e vorba de unde vine el de acolo. El ca și așa au fost ca rasă, creând întotdeauna proiecte, făcând ceva, construind ceva, întotdeauna plasându-se undeva. Creativitatea era modul lor de... Și De a fi experimentarea, da, și experimentarea. aici nu este un pic divers, da? Da, nu poate să-și experimente singura care să-și a deschis, dar e
Cunoaștere dincolo. E ca o cunoaștere dincolo cu soția. Restul nu poți să penetreze zidul ăsta. Nu-și desfășoară, nu vrea. Adică nu e frică de ce să-și experimenteze emoțiile, să-și le descopere. Nu vrea să Elena, dea de ele. Da. ă, așa numitele conflicte, să le spunem, cu rudele, sunt din cauza diversității. Aici nu este o legătură formată, fiindcă văd doar un alt tablou, fiind din ziua de astăzi, văd tablou de lângă, rămânând copii, fiecare și-a avut punctul lui de vedere și să-i dirigeze cumva, încă nu realizează că ei deja sunt pe drumul lor. Întotdeauna își bagă nasul, cum s-ar zice. Mhm. Așa zis. Întotdeauna sfaturi, întotdeauna cer ceva, dai un sfat, de ce n-ai făcut aia, de ce ai făcut aia, cum de s-a întâmplat asta. Și le află din exterior, văd că el nu le spune nimic. Adică se află, sunt alții mai vorbăreți. Da, ca să nu le spunem pe nume, nu? Da, mm, nu. Bârfitor n-are nicio treabă. Bârfitori, dar Bine, așa sunt. Elena, cum vezi câmpul lui Maxim? Ca asta în față e să respir, e ca o respirație grea, adică e ca o încătușare energetică. Elena, Simte că nu poate să Mhm. desfia. Scanează mai întâi frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul lui, la 3, 1, 2, 3, sesizezi Sunt ceva, 14, da, sunt 14 legături. Dar 14. nu sunt, ele nu mai sunt sunt conștientizate cumva. Mi-arată toată paleta, dar unele nu mai sunt legate. Ca și cum și există și în câmpul lui informațional, dar nu e încă pregătit să le scoată sau să și le conștientizeze, să nu 14 mai fie legături afecteze pe frecvența asta joasă? joasă. Dar unele sunt 14, nu toate sunt legate. Legate au mai rămas 3, dar el le-a închis undeva. E ca și cum le închide Le ține într-un sub fel. control? Da, le controlea. Mm, Le Nu și-a administrează? găsit, da, nu și-a găsit, cum s-ar zice, nu și-a găsit timp de ele să să le scoată afară, să le conștientizeze, să le scoată afară. Și nu înțelege că i-am arătat că este în momentul când se va video, îi se va isca o provocare pe una din genurile astea, nerezolvându-se, să deschide punte de legătură și va avea probleme. Dar nu neapărat probleme, tot așa că nu le înțelegi. Și de ce se întâmplă aia, de ce am blocajul ăla, de ce am... Elena, la 3, Maxim, trage de aceste legături ca să vadă care sunt entitățile din altă parte la aceste legături 1, 2, 3, ce apare în fața lui. Prima e un dragon negru,
o combinație de a fost folosit în loc de un draconian. Deci o combinație de un hibrid dragon, draco. Dragon Dracu. Văd în războaiele de pe Orion. A fost folosit în corpurile alea de acolo. Numai una din 14? Așa, celelalte sunt aici în față, mai ușoare ca stat, dar sunt trei astea mari cu corpuri grele care a fost folosit cu experiențe și lungi și care i-au rămas impregnate în partea asta de subconștientă, în mintea subconștientă care nu le-a digerat. Îs, Uh, îs trei legate de acest dracu draconian? nu, mai sunt două corpuri. A Mai un cui? corp de experiențele lui, dar sunt din minus. E un aviar, falconiform. Falconiform, vai, a fost folosit și în luptele astea cu draconieni. Așa, și mai este un corp robotic. De aia i-au și luat. Au venit cu ei aici să-i folosească sunt, deci sunt rase cu energii foarte puternice și sunt folosiți să-i folosească în războaiele lor. Are Peste aptitudini tot, de da, luptător? de luptător și de întotdeauna când își pune, neapărat zic luptător, are o energie puternică, motivațională, reușește. Mhm, mhm. Deci e o energie puternică. Aceste Rezistență foarte mare. a treia entitate care? Um, robotul, da, Robotul. o Dar entitate robotică. de cine conlucrează toate trei entități între ele? Au fost karme diferite. Mhm. Sunt plasate dintr-o parte în alta. Bine, Elena, să ne ocupăm de prima entitate. Mergem la treia în acel moment, în acel spațiu, când pentru prima dată se face legătura cu această entitate. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Legătura s-a făcut aici pe Terra. După ce au Pe fost Terra. aduși, da, după ce au fost aduși, au avut un spațiu de adaptare, de carantină cu corpuri, până au intrat în legătură cu ei. Deci n-a fost folosit în experimentele pe umanoizi, adică pe rasa umană să evolueze într-un fel anume, a fost folosit în experiențele lor din afară. Pe Terra nu asta nu mult. De atâta timp nu mai trăiește ceva de vieți. S-au folosit din momentul că ei sunt în căutarea unui... Nu în căutare, efectiv au fost dirijați să vină aici. Ei nu și-au căutat, acolo a fost lumea lor, dar dacă s-a spart, au spart-o, au pulverizat-o. Eu văd pulverizată zona asta, fiindcă era între lumi, nu era nici atât de avansată să aibă protecțiile la foarte mari, să nu fie atacată și nu era nici în lumile de jos. Și au găsit fisură. Au Găsite. citit, da, au citit structurile uh, planetei și au intrat prin câmpuri. Elena,
Caută momentul la 3 când pentru prima dată sunt în drum spre Tera. La 3, 1, 2, 3. E cu mama lui. Îl ține aici în față. E până aici îi vine. Până la mijloc. Stă în picioare. Se uită în ochii ei. Aici. Îl recunoaște pe Maxim de astăzi. Nu, fiindcă e într-o întrebare. Adică nu știe exact ce se întâmplă. Simte că e foarte greu, că s-a terminat fericirea aia care a experimentat-o acolo și nu știe ce se întâmplă, se uită în ochii mamei lui. Mhm. Elena, la 3 mergem pe Lira. În acel moment, când este totalmente liniște, Da, aici îl văd pe o plantație, unde văd niște arbuli mici cu fructe. mhm, ne apropiem de el, Da, se poate prezenta Maxim singur lui, se percepe, da, rămâne mirat. poate să spună că vine dintr-un viitor îndepărtat și are Da, mesaj. da, mental nu a prea recunoscut, dar e energia vibrației sufletului care își dă seama că este tot el. Mhm, mhm. Experiența lui mult mai matură și mult mai schimbată, rămâne uimit. Dorește să primească informații de la el din viitor. Cheamă pe mama lui lângă el. Mhm. Mama lui nu-i departe. Mama lui îl recunoaște vibrațiile. Da, îi recunoaște vibrațiile. Îi prezintă toate astea. Rămâne pe gânduri mama lui. La nivel de suflet își transmite el, Mhm. dar în același timp îi transmite și mamei lui informația. E ca o trezire s-a făcut dintr-o dată. S-a maturizat instant. Dorește să-și activizeze această informație pe linia lui temporară. Um, Da, și-a activat-o instant de la suflet Mhm. la suflet. Da, zice că nu-i prea plăcută. Nu-i prea plăcută, dar este a mea. Dorește să primească informații și de la mine. Da, din moment ce am venit de acolo, ne spune. Bine, la 3 mă voi atinge cu mâna de mâna lui și voi transmite toată informația pe care o socot utilă atunci când vine să experimenteze pe Terra și toate condițiile necesare pentru a experimenta Ca și fără a cum fi îți dus în schimbă, da, eroare. da, schimbă linia și corectează cu toate corpurile care au fost folosite. Și își corectează și din buchetele astea din negativ care le-a avut. Mhm. Se corectează din ele, nu-i mai apasă greu și nu mai sunt legate de piept, ca ceva care nu se poate desface. Își dorește să activizeze aceste informații pe linia lui temporară. Da, La 3 o poate face. 1.
2, 3. Da. Ce că la urma urmei sunt experiențele mele. Da. A schimbat, da, s-a schimbat energia, vibrația. A schimbat, Tot mai este e, trist? nu mai este trist să uită. Știi ce mai face? Ca și cum corectează energiile grele care au rămas. Știi, când particip la un război, la Mhm. ceva negativ, zonele rămân impregnate. Și asta o face, desface amprenta aia negativă din partea lui, de peste tot. Bine, la 3 poate și a rămas bun de la sine și de la mama lui și suntem aici și acum. 1, 2, 3. Elena, mai Da. scanează odată frecvența Mama repre... lui, mama Mhm. lui a plecat spre un cor foarte mic. Conștientizarea de atunci foarte. Da, Scanează încă o dată frecvența reprezentanților unor întunecate inferioare la 3, 1, 2, 3. nu mai are. S-a pus ca un perete. Ca un perete, um, le-are impregnate ca informație, ca și capsule. Sunt conștientizate ca și experiență că a venit pe toată linia și îi spun să scoată emoțiile din ele, măcar dacă scoate partea emoțională și rămâne doar ca informație, Mhm, altfel desface informația. E ca și cum se uită vede ceva și nu îl afectează emoțional, mhm, mhm. când și le desface pe rând, când îi vine timp. Da, s-a ușurat. S-a ușurat. A extras emoțiile? Da, da, a extras, le-a ars din ele și le-a rămas doar informația experienței. Mhm. Minunat. Elena, deconectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Cum scanează frecvența dezincarnaților din câmpul lui Maxim la 3, 1, 2, 3. Mama lui nu mai e. A rămas tata. A rămas tata. Dar tata e prins de ca o jale în locul lui. Și parcă își are închis aici, are ca o cutie neagră. O cutie neagră. Adică nu-i strălucește. Ce este această cutie neagră? E implant. Implantul tatălui? Da, da, e al tatălui. Că e legat. E încă, stă pe lângă el. Cutia neagră, implantul, este acel aparat Da, care l-a primit. de-aia s-a și pus să se implanteze, să-i să pună în locul sufletului, să-i pună aparatul N-a fost doar o singură implant fizic, a fost și un implant energetic. energetic. Da, Faptul că el nu a vrut să-și schimbe a fost din cauza conștientizărilor că este un implant energetic. nu a vrut să fugă după soție, adică să plece din corpul fizic. Și nu au vrut să-l lase. În primul rând că sunt atașamentele copiilor și să-l căptușească, i-a pus aparatul și a rămas cu el și în energetică. Și e închisă, s-ar spune, închisă în capsula aia, în cutia aia. Și are tristețe foarte multă. Furie, încăpățânare. Curie încăpățânare.
din cauza incapacității de a modifica. Da, și faptul că nu și-a trăit experiențele care și le-a dorit. Și mai ales ultima i-a pus capacul. Din ce cauză are tatălui a dat acordul pentru a fi Nu că și-a dorit, e ca... A făcut-o din... Uh, mai mult la nivel fizic pentru copii. dar Și și-a dat ca un acord. Da, și e și o vânzare de suflet. Eu văd că aici a participat și copiii, dar mai mult sora lui. L-a forțat într-un fel. sora l-a forțat pe tatăl Da, ei să-și... da, da. În nivel fizic e ceva normal. L-a forțat într-un fel ca să fie lângă copii. N-a făcut-o dintr-o răutate. L-a forțat să trăiască, nu? Da, să rămână lângă copii, de el n-a vrut. Dar care a fost planul încarnării al tatălui? Neîmplinirea experiențelor, văd în primul rând, și nefericirea asta totală, știi, are o karmă pe nefericire și pierdere, pe care merge, i-a lăsat-o băiatul. I-a lăsat-o băiatul. Da, Și i-a putut să o lesă? Cum a preluat-o, Maxim? da, atunci a preluat-o. Acum nu mai este, dar eu văd linia din urmă. Linia temporară veche, da? Da, dar a rămas amprenta asta cu nefericirea, cu închisă și de aici este o parte. De a se închide și faptul că sunt discuții, văd, contradictorii, încăpățânarea tatălui, Căpățânarea care tatălui. nu, care de fapt n-a fost înțeles că de fapt are o tristețe, fiindcă nu-i se întâmplă prima dată. Merge pe linia asta de 11 vieți, cu pierderi. Și de ce se află acum în câmpul lui Maxim? N-a reușit de cineva trebuie să rămână legat. De ce el hotărăște că trebuie să fie legat? Cine a însluat ideea asta? Nu-și mai dorește alte experiențe de sine Mm, stătător? Nu mai vrea nimic. Efectiv, nu mai vrea nimic și a rămas legat de el. Elena, întreabă pe tatăl lui Maxim, își mai dorește această cutie neagră? Îl facem să înțeleagă. Îi arătăm să pună mâna energetică și să vadă legătura. Să vadă că nu este originală, nu face parte din el. Să vadă mâinile energetice, să-și desfacă, e cum pune mâinile, descătușează cutia. Doar un dispozitiv care îl... Da, el îl desface. S-a, era aplicat în față, s-a ridicat în picioare. E ca și cum ăsta s-a topit, cutia asta energetică și și-a luat partea lui uh, de lumină, care era închisă aici. Era 56% și o pune în interior și să-mi face mai mare. Își prinde o formă anume. Dar el conștientizează că este pentru Maxim o povară. Acum începe să conștientizeze.
că i-am zis că nu poate să-și trăiască experiența de plină care ar vrea să o duc și îl ții legat de o karmă care înțelegerea este a ta. Și mai spun că astea se poate face prin vânzarea de suflete. I-a spus să pare corect ca să-l lași pe el în același de fericire. Și a zis că nu. Nu, și vezi să, în momentul când vorbești, să și proiectează în viitor cum decurg liniile. Face nu. Elena, dorește să primească informații de la mine? Da, cum să nu e deschis. Bine, la trei îi întind mâna dreaptă, o poate atinge și împreună cu atingerea să preie informații de la mine cum își poate dezvolta experiențele mai Da, departe. da, 1, l-am prins. 2, 3. Da, Putem deschide pentru el un portal știe cum cu să și-l frecvențele care deschidă. să ca să corespundă lui. Da, da, s-a dus către mama lui. Mm, către mama lui. Da, s-au recunoscut, da, ca rasă. Mama sau soția lui? Uh, Mama lui Max, Mhm, soția lui, mhm, mhm. din... Bine, la 3 își poate lua rămas bun de la Maxim Da, și poate deja, pleca spre deci, soția lui da, deja sunt în 7 aici. în Cel 7. meu, da, au prins conștientizarea de 7 ca să lucreze aici. Amândoi lucrează. Mai scanează odată frecvența tuturor dezincarnațiilor din câmpul lui Maxim. La 3, 1, 2, 3. Foarte mulți. Foarte Mulți. mulți. Da, i-a adus pe toate încarnările și din toate războaiele. I-a dus pe cei Adică care ca i-a o masă, da, sacrificat, da, care i-a sacrificat da, el. da. Mase și tot. Și îi pune, e, ca și se pune în fața lor și le, le pleacă ca o lumină. Știi, ca o lumină care curge peste ei, de la el. Și Sunt ca o dezlegare, conștientizări, da, da, conștientizările conștientizări, lui da, să și nu-i îi mai țină oferă. legați, da. Mhm, mhm, Și le oferă informații. mhm, mhm. Și să golește spațiul, se golește. Le putem deschide fiecare câte un portal pentru a putea pleca în sferele lor. Da, sunt deschise Sunt portaluri. deschise. Da, Dar Maxim a conștientizat tot. da, da, a conștientizat tot, a rupt Nu poți toate. lua viața cuiva. Da. Nu poți Este un încălca război, da, nici pe a lui, nici el pe a altora. cel pe altora. Dacă și la rândul lui era legat și cu mulți dintre ei care la rândul lui a fost sacrificat și omorât. Adică reciproc sacrificați, da? Da, da. Și majoritatea erau din Lira. Din liră. Pe ei au folosit cel mai mult. Pe ei împotriva lor, da? Da, prin războaiele astea. De a cuceri alte rase, planete, în corpuri, în... Elena s-au eliberat, câmpul s-a eliberat de toate Da, dezincarnații? da, Mhm. da, masa. Bine, Mai sunt
ceva rude, dar el se uită la ele și le dă informația. El nu le, ei rămân legați, nu neapărat că legați în câmpul lui și le dă informația și le spune că nu are nimic Rude care cu sunt el. legate de Da, câmpul lui, da, da? da, da, da. Este suficientă informația care le livrează el? Da, este, fiindcă nu Se desprind rudele? se, sunt desprinse, nu sunt, stau în Mhm, câmpul lui. mhm. Fiindcă ei n-au conștientizarea și sunt părți din, nu sunt Bine. în totalitate Mhm. sufletele întregi. Oricum, revenim la final, o să revenim cu o dată cu informare pentru a fi mult mai ușor desprinderea din câmpul Da, lui. Bine. La 3, deconectează de această frecvență. 1, 2, 3. da. Elena, scanează la 3 frecvența tuturor atacurilor de magie neagră din câmpul lui Maxim. 1, 2, 3. Magie neagră, nu prea este, dar sunt gândurile emise. Sunt ca o Gândurile informație, emise de el nu de alții, sunt de alții. blesteme, sunt... ce Nu, și sunt? faptul că, mm, uite, vorbesc de experiența rudelor, că vorbesc de rău, că vorbesc că o impregnează câmpul, că vor să-l, că încă vor să mai îl țină sub karma asta a neamului și Mhm, nu mai poate fi ținut. Dar magie neagră nu e. mhm, Știi când s-a dus norul la negru, când a rupt legătura cu dezîncarnații. mhm, mhm, Și acum sunt pe cele care sunt în viață și mhm. aruncă ca o energie, prin cuvinte aruncă o energie, nu neapărat, nu e atât de neagră, este maro închis către negru, maro, gri, în funcție de ce gânduri emit. Bine, oricum vom mai informa la finele sesiunii și socot că se va desprinde toate aceste... Da. Oricum sunt desprinse, fiindcă el e Mhm. conștient. El e Dar conștient, ei da. e conștient și sunt în afara câmpului, dar Mhm. Vin. vin, vin. Bine. Elena, deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Scanează acum frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertori de energie de orice tip și orice scop. 1, 2, Ah, 3. aici sunt multe. Mi-arată foarte multe corpuri care s-au implantat. Sunt de la tot felul de forme de a fost folosit, inclusiv roboți, inclusiv forme de astea. Elena, este pe linia temporară nouă sau pe cea veche? Nu, pe cea veche nu este, dar Mai există... se uită la ele și le arde informația cu totul, să nu mai aibă nicio influență, nici în mental, fiindcă dacă nu, și noi i-am transmis informația, dacă nu le arde, totuși să uită la ele și le privește. Așa că e o gamă mare, fiindcă fiind corpuri din astea ale entităților și robotice și astea, ele au fost impregnate inclusiv în ADN-ul. Și experiența și chipurile și astea. Mai există acum în ADN-ul Nu, lui... nu, Mhm, nu, dar este atent că noi i-am deschis informația să se uite și se uite la toate corpurile astea și la toate instalațiile care le-a avut pe el. Uh, Deci este, vai, ceva ce...
și e ca și cum le conștientizează și deschide portal și le spune să-și deschidă, îi arătăm să-și deschidă portal. Astea să nu mai rămână în niciun sistem, în niciun sistem. Și Info- din i- par... Informația o păstrează, da? Da, Ca da, experiență. da. În niciun sistem să nu rămână informația și nici matricea, nici matricea corpurilor și informația care le au. Pentru că a zis că am fost într-un fel forțată, n-am făcut-o din Bunăvoință. bunăvoință, din ce am simțit să experimentez, din capacitățile mele, induse toate, de a și le duce și nu mai rămâne nimic. Da, a Bine, rămas Elena, un gol. deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Scanează cum frecvența tuturor entităților parazitare astrale fără inteligență sub formă de larve și alte paraziți astrali. 1, 2, 3. Sunt, dar sunt faze inofensive, dar ei sunt pișcă. De la mental până la fizic De la și meta. de experiență și de experiență. Deci, pișcă. Adică nu sunt atât de puternice să manifeste, să provoace boli și Mhm. fiindcă este o ființă puternică și conștientă mult la nivel de suflet. Și se iese afară când și le scoate afară. Își face ca un plasă, ca o plasă și le strânge toate. Ca o plasă, știi cum, ca o plasă metalică de lumină și le curentează și le arde pe toate. Bine, Elena, la 3 deschidem un flux din sursa primordială de frecvență maximală pe care curge peste câmpul lui Maxim și înlătură toate amprentele, toate Da, rezidurile energetice din câmpul lui 1, 2, 3. da, se luminează. Da. Se ușurează și Se parcă ușurează. plutește. Da, parcă o ia în sus, așa plutește. Corpul energetic nu mai e ținut legat greu. Maxim își dorește să arunce linia temporară veche. Da, și dorește experiența asta împlinită. Mhm. La 3 deschide un portal de dezintegrare 1, 2, 3 și el poate arunca linia temporară veche care nu mai este pentru el de folos. 1, 2, 3, închid portalul la 3, 1, 2, 3. Da. Cum îl vezi pe Maxim? Da, a rămas în mână cu emoțiile astea care vrea să și le experimenteze, să și le transforme. Le poate transforma la 3, le transformă în antipodul lor. 1, 2, 3, a Da, reușit, da, le poate asimila, fiindcă sunt ale lui, la 3, 1, 2, 3. da. Și se metamorfozează ca și cum își face experiențe cu ele. Dați forme de lumină frumoase și vibrațiile mai înalte. Elena, întreabă pe Maxim, își dorește niște experiențe Da, care să-i permită să da, aprecieze pe oricare om care îl întâlnește, dacă poate fi cu el
deschis, poate fi prieten, poate conlucra cu el. Da, da, Bine, pentru asta îi deschide un portal experimentat de frecvență înaltă, 1, 2, 3. Poate să intri în acest portal la 3, 1, 2, 3. Activizezi portalul, 1, 2, 3. De cât timp are nevoie pentru a primi aceste experiențe? de 14 experiență pe emoțiile și stările astea și 32 în total ca să-și întregească experiența, să împlinească. Că e vorba de împlinirea asta. Mhm, mhm. Bine, voi număra de la 1 la 5 timpul în care va primi toată experiența, timp de 4-6 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portalul. 1, 2, 3. Da, Se simte mai bine, mai îngrezut. da, Bine, la deja 3. s-a mărit ca formă, s-a luminat și și-a schipat fața. Întreabă-l pe Maxim, își dorește să activizeze această experiență prin lui temporară? Da, La da. 3 o poate face. 1, 2, 3. Întreabă-l pe Maxim, mai are frică de oameni? Nu e ca o frică. N-a fost frică. A E fost ca o neîncredere, închidere, da, ca de o încredere. dar acum mai simte această neîncredere? Da. Și mulți dintre ei îi recunoștea din alte. Are capacitatea asta din asta a recunoaște. Îi percepe și din Da, cauza asta nu-i. îi percepe și mulți cu ei au avut conflicte în trecut. Este o capacitate de percepție. Este o capacitate foarte bună. Da, da, O putem numi frică. nu Asta este, este, nu este frică, asta este încredere nu este în frică. simțul lui, care Da, nu-l poate da, și nici acum nu va face, comunică mai prieteni bine. cu fiecare Da, din da, da. trecător, Comunică mai nu? repede, da. Comunică mult mai repede. Îl văd comunică mult mai repede, dar asta nu înseamnă că trece de pragul lui. De experiențe pe care le-a, Da, le-a, le-a primit. da, da, da. Așa. Uit. Maxim își dorește o activitate pentru suflet, care să poată aduce și plăcere și putere financiară Și împlinire. și împlinire. Își dorește experiențe Da, să are aibă fa... într-un portal Da, experimental, da, are vreo trei linii deschise. are 3 linii deschise În față, da. și le dorește pe toate 3 sau își dorește să Mm, poată aprecia care este cea mai cu randamentul maximal pentru a putea dezvolta. Alege varianta ta să intre în portal cu Mhm. ele. Pentru a primi Să, experiențele, da. da, să-și le experimenteze, să-și aleagă după aceea ce va Mhm. face. Bine, la 3 deschid un portal experimental pentru Maxim. 1, 2, 3. Poate la 3 să intre în acest portal. 1, 2, 3. Portalul este programat pentru a putea primi cele mai mari experiențe conform datelor spuse anterior. 1, 2, 3. Activizez acest portal la 3. 1, 2, 3. Cât timp are nevoie de experimente? Elena? Aici în portal? Da. Păi le face imediat, văd că se mă uit la el cum le metamorfozează.
Bine, voi număra de la 1 la 5 timp în care se va finaliza adunarea tuturor experiențelor pentru a-și avea o activitate financiară înaltă, pentru suflet Mm, și pentru plăcerea lui și a Da, tuturor. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă la T din portal. 1, 2, 3. da. Cum se simte? Mai are Zâmbește. nevoie de 3 linii temporale? De 3 Nu, căi? nu mai are nevoie că a zis că deja sunt prea multe și după aceea Nu are și-a rost să ales, se da, împrăște toate puterile da, pentru... da, Își poate activiza pe linia lui temporară aceste experiențe. 1, 2, 3. da. Le văd în față acum experiențele astea. Deci nu e ca și cum se integrează s-a integrat în corp, dar sunt proiectate în față, Mhm. proiectate în față. Elena, scanează dacă Maxim are noduri karmice, cineva, la 3, 1, 2, 3, Să intrăm în trecut, în cea veche? da, să intrăm în Nu, liniile. nu, nu. Nu, ne uităm Ne uităm. pe liniile, ca nodurile karmice, cu toate experiențele pe care le-a avut în schimb și cu soția. A avut și cu soția nod Da, karmic? da, da, de aia s-au și întâlnit. De asta s-au îndrăgostit, Da, nu? da, a fost ca o recunoaștere. Este ca un punctul lui de echilibru. Cât de bine Știi? lucrează karma, Da, da? da, Te e, îndrăgostește ca să o poți plăti, nu? da, Să o poți eu achita. noi vedem acum și eu explic la modul pozitiv care e acum. Că ea s-a transformat, e vorba de energia a ei, puterea ei de echilibru, ea e statică. O energie luminoasă statică și el e mișcător și este punctul lui central punctul de echilibru, cum s-ar zice. Mhm. Asta, dar pe linia karmică era o chestie urâtă în viitor, da, mi-a arătat-o. Pe Dar linia nu veche. spun, da, pe linia veche. Bine, nu pronunța nimic. Nu, nu, nu o mai scoatem afară, că e deja linia arsă, închisă, dar el știe, al suflet știe. Primise programul părinților lui. Elena, mai sunt acele 320 de încarnări pe linia nouă sau s-au modificat numărul lor? Sunt informații Sunt informații. ale experienței. Nu mai sunt separate și nu mai dirigează, nu mai sunt experiențele care erau magazinate, așa zis, în subconștient, să se înțeleagă care este în câmpul lui, care îi afectau într-un fel starea. În momentul când vorbesc le și scot, le scoate, să ușurează câmpul foarte mult. Și văd mai multe deja, scoate foarte multe. Nu știu, mai are ca niște plăcuțe de stea. Știi ce scoate? Și întregește, scoate din amprentele care nu sunt experiențelor lui, care nu sunt ale lui, amprentele genetice din experiențele trecute ce Mhm. le-a avut. Deci le scoate cu tot. Mă miram ce scoate așa.
Sunt amprentele. Spunea, sunt amprentele. Fiindcă vede la noi informația și cum am făcut și o face, imediat o face. L-am contaminat Da, cu da, informații da, pozitive, nu? da, da, da. Și scoate toate amprentele, amprentele codurilor genetice a experiențelor. Toate și le-a pus ca niște foițe și le-a pus și le-a ars. Elena, Totul. întreabă pe Maxim, își dorește să meargă împreună cu noi în sursă primordială? Da, în sursa de unde am plecat. Da. Bine, la 3 ne ridicăm încet spre sursă. Dar e 1, o chestie. da. Vine și soția cu el, Ah, ca suflet. Nu, vine și ea. este de ne... Nu, e cu noi. Întotdeauna a fost într-o parte și aici știe toate lucrurile astea și face, nu se Își poate poate. lua și copiii dacă... Uh, Da, și ea, și ea. Dar Bine. acum merge cu el aici. Nu, asta o facem după. Aici merge cu el Mhm. să... Sunt pregătiți Da, pentru procedură. da, Bine. La 3 ne ridicăm în sursă împreună cu Maxim și mergem pe cu la Nelea. dimensiunea... 1, 2, 3. Ușor Mergem ne în, ridicăm. mergem în dimensiunea 7. Mhm. Își dă toate sistemele, sistemul de universului în care experimentăm și îl dă, îl arde, anulează tot. Aici încă se mai... Deci în momentul când se face aici, când lăsăm toți sistemul ăsta, întotdeauna mai este ceva. N-ai depistat ceva? Da, da, iese, știi, matricea energetică a ceacrelor și tot sistemul iese. Mhm. Este tot sistemul. Îl arde, anulează cu primul om toate contractele, tot înțelegerile și toate de de când a venit, a ales să vină în universul ăsta. Da. Te-am Și ridicat asta o mai face, departe. da, asta o face și soția lui. De aia a vrut să Mhm, vină, mhm, știa de ele. mhm. Da, mergem. Mergem Deja ridicăm mai sus. 1, glonț, 2, da. 3. Deja o facem mult mai repede. Am lăsat pietrele de la picioare, Da, da? da, da. Suntem în sursă. Mhm. Își doresc să-și sincronizeze Da, da. codurile lor Originale, cu da. codurile originale din sursă. Da, La 3 le sincronizăm la toți, fiecare pentru el. 1, 2, 3. da. S-a schimbat Da, se schimbă câmpurile. totul. Acum am înțeles și acum cheamă copiii, sunt alături Mhm. de ei, dar îi cheamă ușor, urcă ușor, sau acum sunt în 7. Au ceva sisteme mai mici ei, de astea de implanturi pe sistemul ăsta electric, chakre, matricial chakre. La ei sunt sistemele un pic mai mici. Și le dau jos și vin. Da, sunt 4 sunt parcă. Sunt 2 copii, Pa- băieți, 2. doi copii. Doi copii. Uh-huh. Nu știu. Da, 2 sunt, văd. Poate mai sunt doi pe drum Nu, de a nu, veni. 2, nu, 2 sunt acum. Dar am văzut băieți. Da, sunt și, da, și au și energie. Așa, Sunt băieți. da. Deci au o energie puternică și ei. Își doresc și ei să sincronizeze codurile lor Da, da, cu au codurile copiat, da, originale din sursă. da, La 3 o da, pot face. 1, 2, 3.
Așa. Da, Putem reveni la 3 aici și acum. 1, 2, 3. da. Dar interesant, aici, acolo în sursă, că am coborât deja în sursă. Fiecare și are locul lor, locul lui. Deci, nu e ca aici să te poți ține de mână sau un portal. Când ne ducem în sursă, fiecare și are locul lui. Păi Setul, locul da, lui de unde a plecat. De da, unde... de unde a plecat și codurile lui. Și, da, foarte frumos. Mhm. Da, suntem aici, acum și aici. Elena, ne uităm la 3 în fața lui Maxim, pe mama și pe tatăl lui, plecați. 1, 2, 3. Da, sunt cu altă conștientizare. Acum, deja la informația care o au, sunt sub cupola Universului ăstuia, în 7. Sunt într-o parte. Așa, e ca și cum e într-un loc, într-o zonă în care se adună. Așa adună toate energiile, toate experiențele, stau și descifrează totul. Maxim poate să formeze la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informează Da, această sferă cu da, dragoste, cu bucurii, cu mulțumiri pentru faptul că poate să experimenteze, a putut să experimenteze alături de ei și mai îndeoseb informează cu toate informații din această sesiune, 1, 2, 3, și le oferă lor da, câte o parte în această sferă, a 3, da, 1, 2, 3, da, își poate la 3 lua rămas bun și ei pot pleca, 1, 2, 3, da. mai sunt legăturile? Nu, Nu mai sunt. nu Mhm. nu mai erau dinainte. Dar A acum le-a dat info. conștientizat Maxim din ce Da, cauză a plecat așa da, de vreme? da, Mhm. Bine. La 3 vine în fața lui Maxim surorile lui. 1, 2, 3. Maxim de asemenea formează la 3 două sfere energetice din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informează aceste sfere cu informația din această sesiune cu dragoste, cu bucurii și le înmână surorilor lui, a 3, da. 1, 2, 3. Surorile au primit, au luat. Da, ele sunt mai, așa, mai vesele, ca două fetițe, așa, care se bucură. Au, așa, o mai veselie, așa, copilărească. Bine, la 3, ele pot pleca. 1, 2, 3. Mulțumesc ele. E ca La două 3 fetițe. se prezintă în fața lui Maxim socrii lui. 1, 2, 3. Formează două sfere energetice din vibrația sursei primordiale. La 3, 1, 2, 3. Informează cu toate informațiile în această sesiune, cu dragoste, cu bucurii, cu mulțumiri pentru faptul că poate experimenta alături de ei în această încarnare și le oferă lor aceste sfere, 1, 2, 3, le primește. Da, aici, știi cum e? E ca un rol de asumare. Și părinte și copil. Adică el copil, i-a adoptat ca părinți și ei ca
ca și copil. Deci e ca un rol asumat. Uh, da, și o energie. N-aș putea să spun de cea mai înaltă vibrație. Este energie bună, foarte bună pentru aici. Că sunt diferite de înțelegere, dar Mhm. intențiile lor, la cât știu în fizic, nu sunt rele. Nu conștientizează ei că în spate stă altceva. Elena, observă, sunt careva noduri karmice dintre Maxim și soacra lui? Au fost, Au fost. da, da, au Mhm. fost, da, da. Ei amândoi au fost părinți, i-au mai fost părinți. Mhm. Oricum, spune lui Maxim să-i mulțumească pentru soția care i-au educat-o și au adus-o lui. Aici e ca o regăsire. În fizică îi mulțește în partea asta fizică de regăsire, dar la nivel de aici mai înalt, la nivel de suflet, e ca o regăsire, ca o experimentare din nou, și e și o formă de, nu știu, respect. Mhm. Mm, E un respect mult mai mult. Să înțeleg la nivel de suflet. Că aici legătura e Minunat. mai este dincolo. Chiar dacă aparent mai sunt mici. Mai scapără, dar Mm, pentru mm, a fi lumină mai mult în casă, da? Da, dar nu văd intențiile. Bine că își mai bagă cineva coada pe acolo din altă Coadă. parte, e Cine altceva. are coadă, mă? Da. E din părțile alte, da. Dar ei ca suflete și ca astea nu au intențiile astea negative. Bine. La 3 își poate lua rămas bun și pot pleca. 1, 2, 3. Așa. Da, Îi spui lui Maxim că poate să facă o sferă de vibrația surse primordiale în mâinile lui la 3. 1, 2, 3. O informează această sferă despre rezultatele purificărilor lui de astăzi. 1, da, 2, 3. Și expediază această sferă în toată lumea pentru a spune, a declara cine este el. da, 1, 2, 3. da. Așa. Se împrăștie. Acum a schimbat tactica. Acum s-a eliberat și nu mai are amprentă, nicio amprentă negativă. Își face alt parcurs de, de transmitere, îți face sfera de lumină, dar nu mai dă așa direct. Ca și cum o ridică în sus și o împrăștie Mhm. peste tot. Bine. Elena la 3 spune lui Maxim să aibă în fața lui ambele arbori genealogici de pe linia mamei și pe linia tatălui. 1, 2, 3. Da, da. Așa. Sunt linii lungi, Mm, linii mari, lungi și arborii sunt mari. mhm. La 3 urmează din materia surse primordiale două vase imense. 1, 2, 3. Umple la 3 aceste vase cu vibrațiile energiei din sursa primordială. 1, 2, 3. Informează aceste vase, aceste energii cu rezultatele din această sesiune. 1, 2, 3. Și varsă aceste vase
Da, câte unul la rădăcina fiecărui arbore genealogic. 1, 2, 3. da, era multă mizerie, ca și cum sub arbori e ca o, să zic, o platformă și de desubt e ca o bandă de rădăcină și o desface toată banda aia și de la cel mai mult e pe mamă, cea mai groasă, cea mai grea, noroioasă. Și o desface și toarnă de la capăt să meargă până în vârf. Și așa, și acum o toarnă la tatăl. Da, aici sunt rădăcini rotunde, în afară, cu capetele scoase în afară, de la rădăcini. Observă, se Și se schimbe. duce, da, se duce și toarnă pe vârfurile de la Mhm. rădăcini și se impregnează, se duce în sus și în momentul când la amândoi s-a dus în sus și s-a luminat, e ca și cum erau ca doi copaci despărțiți, s-au unit S-au unit. într-un singur copac. Minunat. Parcă nu, când s-au unit nu mai e. Nu mai e, e un gol. Bine. Elena, la 3, chemăm în fața lui Maxim toți vecinii din jurul lui. 1, 2, 3. La 3 formează pentru fiecare câte o sferă din energia sursei primordiale. 1, 2, 3. Informează această sferă cu informații din această sesiune, Da, cu mulțumiri cu faptul că sunt cei apropiați de ei, da, cu care pot avea experiențe interesante, da, foarte valoroase de viață. da, experiența până la urmă o fac și ceilalți, dar o face el. Mhm. Așa. De asemenea, cu pace, cu dragoste, cu bucurie și în mână fiecărui din vecinii lui, a 3, 1, 2, 3, Da, au luat-o cu toții, da. dar, Uh, da, văd indianul, o ia și o... Trebuie să joacă cu sfera. Face ce lucruri cu ea și și-o pune aici. Ceilalți o ia normal, se uită la ea și mhm. și-o pun, ce mai mult și-o pun în minte, nu și-o pun indianul și-a văzut la piept. Cei în minte își doresc mai întâi să fac cunoștință ce e asta, da? Da, Indian a putut să conștientizeze mai da, da. ușor. Da. Dar Păi a sunt, văzut-o că e sferă, a văzut că e sferă de lume și vibrație înaltă, s-a uitat la culori uh, și la vibrație și și-a integrat-o la nivelul pieptului. Elena, sunt în acești vecini cineva care a fost pe linia veche legat karmic cu Maxim? Nu neapărat legați carmi, dar toți îi cunoaște din viețile trecute. Au atunat și adunat, da? Și aici am mai experimentat în zona asta de 5 ori. Ca și cum cunoaște locul și se cunoaște cu... Se simte bine în acest loc, da? Da, amprenta o cunoaște foarte bine și a avut inclusiv viața trecută în vine, să, ca informație. Tot aici a avut-o. Da, Elena, întreabă partea subliminală lui Maxim. Ce poate, ce vrea să-i transmită lui Maxim părții conștiente? să știe cine e.
că poate tot, știe tot. Intenția și încrederea sunt cea mai bună, așa zis, armă. Nu este nevoie să se Energie, limiteze în nimic. da, este cea mai bună energie, cu cea mai puternică energie, care te modulează și întotdeauna este în față. Și mergi după ea și se construiește. În timp acțiunii se construiește următorul pas. Asta îi arată. Ce sfat vrea să-i dea? Cum să facă legătura, partea subliminală Îi mai... spune să rămână la intuiție. Eu a zis că de atâtea ori i-a dat semnal. Să meargă pe intuiție. Acolo e ea. mai puțin să stea la gânduri, da? Mai mult să-și ascultă Da, inima, nu? da. Nu Primul creierul, dar gând, inima. da, primul gând care a venit de la inimă, de la partea subliminală, de la sinele ei, lui. Maxim vrea un sfat de la partea subliminală. Merită să dezvolte site-ul online de vânzări de îmbrăcăminte? Deci sunt două. Una că nu, una că poate să o facă. Orice poate să facă, cu încredere. Dar de ce nu? Văd că îi va fi un pic mai greu, adică e aparența în față, deschide foarte repede și rezolvă, dar nu va avea rezultate așa cum își dorește el. Nu are experiența sau Nu, nu e piața de ca și când, desfaceri? da, e vorba de ce este aici. Mhm. Și piața de desfacere, dar nu văd partea sufletească aici mergând pe linia asta. Adică un pic diferă Da, internul de, da, adică metafizicul cu fizicul, cu nu? fizicul, da, cu mentalul, da. Dar Și poate să totuși, facă, dar e o muncă mai, o să ia timp mult mai mult. Și chiar de timp, spune partea sufletească, se plânge. Elena, Partea fizică. întreabă pe Maxim, își dorește o experiență pentru a lua decizii mai clare pe această întrebare? El și-a făcut experiența cu cele trei. A, și-a făcut experiența. Da, îi va Minunat. ieși, deci se va face, deci de asta i-a și spus să o ia pas cu pas. Pas cu pas. Următoarea, că îi arată, se vede în față, nu are proiectat lung, are experiența următoare, pas cu pas, că să-și construiește. Um, Dorințele și proiecția pe experimentare cum dorește o are, dar experiența și ceea ce vrea să facă ca experiență să-i fie mai ușor, să aibă, să câștige mai ușor, să câștige, să mai aibă timp liber, e total altceva. Elena, mergi la 3, pe linia temporală a lui Maxim, la distanța de 5 ani. 1, 2, 3. Cum îl vizualizezi pe Maxim? E stabilitate, dar văd aici, în fața imaginii lui, văd o pădure cu Văd drumuri. Văd un drum în față și văd un drum în sus. două Asta e drumuri, da, ca o intersecție o și bifurcare, nu? da, mhm. Și morți copaci verzi și verdeață, multă. E o imagine care mi-o arată și îmi spune că asta e stabilitate.
Stabilitatea are două direcții, Da, da. Dar el se uită în față către drumul drept din față. dar ce înseamnă cel care merge în sus? Uh, Spune că e drumul spiritual. Oricum merge și pe alea. Dar la merge în tandem cu ăsta de pe jos, la nivelul fizic. Dacă are două picioare, poate să meargă pe două drumuri, nu? Da, el reprezintă spiritualitatea. De-aia merge în sus. Este minunat că alături de o creștere în fizic este și o creștere în spiritual. Da. De-aia și arată că e în sus și nu e înainte. Este satisfăcut? Îl poți întreba cum Da, se simte. da. Și a zis să nu se aștepte să schimbe dintr-o dată așa lucrurile care, adică felul lui de a fi, fiindcă are o seriozitate și la partea sufletească și aici văd o seriozitate așa dusă la mult mai departe. S-a maturizat prea timpuriu. Da, Bine. Elena, la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. da, Acum extrage din Maxim copilul din el. La 3. 1, 2, 3. e închis. Este închis. E are în poziția fătului. Poziția fătului. Da, Spune lui Maxim, da, dar face o chestie. Copilul interior este partea lui matură care este luminoasă acum. Și e ca și cum îl ține în brațe mhm, să se îndrepte și să se uite la el. spune să-l cuprindă, să-l înfășoare în dragoste, în grijă și să-i spună că tot timpul este cu el, îl iubește și va avea Da, grijă de el. Să crească în siguranță, să se dezvolte, să devină mare. da, deja când vorbește cu el, deja se mărește. Mhm, Se mărește și are siguranță. mhm. Îi oferă siguranță multă. De ce a avut cea mai mare nevoie? Este una dintre stări, aș spune, siguranța, care niciodată a avut foarte multe probleme cu asta de Mhm, siguranță. mhm. Și o pune ca o conștientizare și o unește cu încrederea. Elena, spune să se contopească copilul din el la 3, 1, Da, 2, 3. Acum deschid pentru Maxim un portal experimental de frecvență înaltă, unde poate să primească toate experiențele unui copil alături de un tată și o mamă iubitori, grijulii, da, cu și-a toată făcut. căldura sufletească, Da, pentru a se și-a, maturiza, a trece toate da, stadiile, de da, la un copil, de la un prunc până la un la flăcăun crește. mare. Și-a făcut o bulă mare de Mhm, lumină și acolo sunt mare și în ea. mhm, Și a ales pe părinții lui mhm. ca îl văd că crește în etape până devine matur și până, deci ei, pe linia normală, uh, îi pierdea către 70 de ani. Câte 7? Mhm. Către 70 de ani, adică ei se duceau până pe la 90 ceva de ani.
fiindcă sunt energii puternice. Deci avea Oricum, parte de ei până pe la 71 de ani. mhm, mhm. Oricum, experiențe care le-a primit le va permite să-și... Da, da, păi a mers cu ei până acolo. Mhm. Până la ultima experiență întreagă a mers cu ei. Și e ca și cum e el însăși unic părinte și ei pleacă și la revedere frumos și e echilibrat, împăcat și cu încredere.